Salut tuturor și bine v-am regăsit la un nou video pe canalul meu. Astăzi vom instala Windows XP Delta Edition. Am deschis deja mașina virtuală. Punem aici Windows XP Delta Edition. Start. Bun, hai să facem ecranul mare. Bun, și așteptăm. Bun, partiția NTFS Quick. Și așteptăm. Acest proces merge destul de rapid pentru că suntem într-o mașină virtuală. 63%, 64%, 65%, 66%, 67%, 68%, 70%, 71%, merge destul de rapid, cum am zis. Bun, s-a restartat mașina virtuală. Acum cred că va porni instalul de la Windows. Microsoft Windows XP Delta Edition. Interesant, interesant. Bun, și am ajuns aici în instală, seamănă foarte mult cu instalările la Windows XP. Așteptăm. Mai sunt aproximativ 34 de minute. Bun, am ajuns în punctul ăsta, punem numele, Andrei, Next și vom pune și o licență imediat. Bun, aici este, ne-a ales numele, Next, Next și așteptăm. Bun, dăm pe typical, Next, Next. Mai sunt aproximativ 19 minute. Mai sunt aproximativ 14 minute, 13 acum. Mai sunt 2 minute. 1. Și îți dă restart mașina virtuală. Windows XP Delta Edition. Ok. Ok și aici. Așteptăm. Next. Nu mă ajuns cu nimic. Skip. Nu mă registrez nicăieri. Username. Andrei. Next. Finish. Cam așa arată Windows XP Delta Edition. Sper că v-a plăcut acest episod. Nu uitați să dați like, să vă abonați. La revedere!